Ca să înțelegeți de ce râdem cei care nu știți, băiatul ăla de acolo cu furtunul atârnat este cel care el nu cunoaște culoarea echipei lui, niciodată. O să-i dau cu spray albastru pe ochi și el tot nu o să înțeleagă că albastru trebuie să ia el. El tot pune mâna pe roșu, va pe galben, va pe... Văd dacă e lângă tine. Da. Atenție mare, codul, ia uitați-vă. Nu-l acceptă, deci nu ia iPhone. Ca să știți. Da? Deci nu-l accept așa sub nicio formă, da? Start joc! Dai! Hai repede! Repede la bunker! Hai! Jumate începător, da? Hai, și poză, rămâneți acolo, da? 5, 6, 7, 8, da? Vezi că e unul la colț, în stânga, la ușă. Ce noroc că ai luat, că nu merge pistolul, dă-te în pula mea! Și totuși trage, bă! Vezi că e unul pe centru. Da, dreapta sus. Vezi că e unul fix pe centru, în partea lor. Bă, da, e mișto aici la voi.
Vezi că e unul la mașini. Era pe tine! Înapoi, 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 înapoi. Vezi?